Mama, simbol al tuturor începuturilor, al veșniciei neamului, al patriei. Mama este cea mai frumoasă și cea mai sensibilă semință de la care poate porni idealul și frumosul. Mama este icoana sufletului nostru. Mă închin ție și îți doresc zile senine și ca pe chipul tău să străluce numai raze de bucurie și fericire. Un alt cuvânt mai dulce decât cuvântul mamă nu poate exista. El e plin de căldură sufletească, griji pentru noi și speranțe pentru un viitor mai strălucit. În acest cuvânt încape tot ce ceresc. Nu există în lumea asta o iluminare, o purificare și o înălțare a sufletului decât mama. Mama, ai fost și vei fi pentru mine prima mea școală. Ești pentru mine un înger păzitor care mă apără cu inima deschisă și neînfricoșată. Precum izvorul murmură, așa și șoapta ta ne îndrumă pe drumul cel bun. Mama, noi te vom iubi mereu și flacăra care arde în noi nu se va stinge niciodată. Noi suntem florile tale ce nu se vor ofili nici când. Tu ești mai sfântă decât sfinții, cu graiul de lumină, curată ca izvorul, ca pâine de cuminte. Tu ești atât de bună, că iarba ți se închină, trăiești parcă anume să faci mai cald în casă, să fii ocrotitoare a faptelor de bine. Îți mulțumim că ziua seamănă frumoasă, că soarele răsare, fiindu-i dor de tine, mamă.